A 11-a ediție a Evanghelionului a strâns la Romexpo 6.000 de oameni. Ce așteptați de la anul vin? În primul rând, sănătate. Sănătate și înțelegere. Atmosfera e de nedescris. După aceea, muzica de calitate, invitații la fel. Totul, în general, mi-a plăcut până acum. Un an plin de belșug, de bucurii, fericire și sănătate, că e mai importantă decât toate. Mă distrez! Pentru 2014, ce vă doriți? Zâmbete multe! De la 2014 îmi doresc foarte mult ca realizările primăriei sectorului 5 să fie mai mari, la anul să facem un revelion și mai mare. Totuși au existat și câțiva cărcotași. Un punct slab, sonorizarea. Un pic am slăbut. Petrecerea de la Romexpo a durat până în zori. Mai bine și mai